Bună ziua! Astăzi vom face o rețetă simplă de brioșe, bineînțeles de post vegană și mai dietetică, deoarece zahărul sau îndulcitorul este opțional în această rețetă. Ce pot să vă spun că sunt foarte gustoase și mai sănătoase decât surorile lor non-vegane. Ingredientele pentru această rețetă le voi lăsa jos în descriere și le voi aminti și în acest video. Pentru început vom preîncălzi cuptorul la 200 de grade Celsius. Eu am cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos și vom pregăti o tavă din aceasta de brioșe cu hârtiuțe speciale. Dacă nu avem hârtiuțele acestea, putem să ungem formele cu puțin ulei și să tapetăm cu făină. Într-un bol mai încăpător am pus 4 banane foarte bine coapte, le-am desfăcut de coajă și le-am rupt bucăți, iar apoi le-am pasat foarte bine cu un zdrobitor pentru cartofi fierți. Am adăugat peste banane zeama de la jumătate de lămâie. Putem să punem și coaja dacă ne place sau putem pune coajă de portocală sau scorțișoară, vanilie sau orice altă aromă ne place. Și opțional adăugăm un îndulcitor. Eu am adăugat 2 linguri de zahăr de cocos, dar acesta este opțional, și 50 de ml de ulei de măsline presat la rece am pus eu și am amestecat foarte bine până zahărul s-a topit și uleiul s-a încorporat în această compoziție. Apoi am adăugat 100 de grame de nuci măcinate și la fel am amestecat foarte bine, iar apoi am cernut peste 250 de grame de făină albă de grâu, în care am adăugat un plic de praf de copt sau 15 grame de praf de copt, dar dacă nu aveți praf de copt, puteți folosi o linguriță de bicarbonat de sodiu, deși bicarbonatul are un gust mai puternic și eu prefer praful de copt, chiar dacă îl folosesc mai rar. Așa trebuie să arate compoziția. Adăugăm în compoziție și 100 de grame de fructe uscate. Eu am adăugat merișoare, dar puteți adăuga stafide sau alte fructe uscate pe care să le tăiați mărunt dacă sunt mai mari. Apoi vom pune această compoziție în forme, ne vom ajuta de 2 linguri și vom pune pentru început câte o lingură plină în fiecare formă, iar apoi vom împărți restul de compoziție în mod egal în toate cele 12 forme de brioșe. Și vom pune tava în cuptorul preîncălzit. Iar apoi vom schimba temperatura cuptorului la 170 de grade Celsius și vom lăsa brioșele în cuptor pentru 40-45 de minute. Când sunt așa rumene, atunci sunt gata. Putem să facem și testul cu scobitoarea, dar nu va fi concludent, pentru că aluatul, mai ales acum cald, va fi ușor umed din interior, deoarece conține banane. Le lăsăm să se răcească complet, iar apoi le putem unge cu puțin sirup de agave. Le putem pudra cu nucă de cocos, așa cum am făcut eu, deoarece nu folosesc zahăr alb. Le putem decora cu cireșe confiate sau putem să le glazurăm cu ciocolată fără zahăr sau chiar cu frișcă vegetală. Eu zic că sunt delicioase, nu sunt la fel de pufoase ca cele cu ouă, dar sunt mai sănătoase, deoarece amestecul de zahăr, lapte
și ouă este toxic pentru sănătatea noastră. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!